Doamnelor și domnilor, dar vorbim acum despre sărăcia energetică, pentru că există așa ceva în iarna lui 2022 în România, iar alături de mine este Teodora Vasâlca Cimpoi, manager comunicare al Observatorului Român de Sărăcie Energetică. Îți mulțumim foarte mult, Teodora, că ai venit la News.ro CNN. Bună seara, mulțumesc și pentru invitație. Am primit niște date destul de îngrijorătoare, și anume că unul din doi români este expus riscului de sărăcie energetică, că 3 din 10 gospodării au ajuns în sărăcie energetică. Asta înseamnă 33% din gospodăriile din toată țara, iar 2 din 10 gospodării au ajuns în sărăcie energetică ascunsă. Ce înseamnă în primul rând acest termen? Sărăcie energetică ascunsă. Da, uite, ăsta e un termen interesant de care puțină lume știe și e bine să-l explicăm. Este vorba despre faptul că acei oameni care au venituri reduse își diminuează foarte mult consumul de energie pentru că nu își permit, adică să consume mai mult. Practic stau în locuințe reci ca să-și diminueze factura la energie. Asta înseamnă sărăcia energetică ascunsă, când tu consumi mult peste medie, mult față de ceea ce ar trebui în mod normal. Și vorbeam despre faptul că 10% din venitul unei familii se duce pe facturile pentru energie. Ce se poate face în acest caz? 10%, da, într-adevăr e un indicator folosit pentru măsurarea sărăciei energetice. Există de altfel mai mulți indicatori, inclusiv această sărăcie energetică ascunsă. Ce vreau să zic este că cea mai importantă măsură care trebuie luată la nivel național pentru toți acești români care se află în sărăcie energetică, și vorbim, iată, de o pătură foarte largă, aproape jumătate dintre gospodări, cea mai importantă măsură care trebuie luată este să eficientizezi energetic locuințele. Asta înseamnă, pentru că în acest fel tu intervii asupra cauzelor. Să dai ajutoare sociale. Avem aici niște cifre, da. Aș vrea doar să le prezentăm. Da, de exemplu, în mediul rural 11,1% dintre persoane au întârzieri la plata facturilor de energie, 11,5% au incapacitatea de a menține locuința caldă. În mediul urban, situația este mai gravă când vine vorba de întârzierile la plata facturilor, 17%, și 8,1% sunt în această incapacitate de a-și menține locuința caldă. Mediul rural versus mediul urban. Da, după cum se observă, incapacitatea de a menține locuința caldă este mai mare în mediul rural. Tocmai cauza este această ineficiență a locuințelor. Casele sunt foarte vechi, majoritatea din chirpici, au 50-100 de ani. Deci situația în mediul rural să este cu adevărat... Exact, datele pe acest subiect. Pentru că, uite, avem și aici, doar să-mi activez pixul, majoritatea locuințelor din mediul urban, da, 74,5% sunt blocuri tip panel, multifamiliale, construite din beton sau panouri prefabricate în perioada comunistă, fiind ineficiente energetic. Da, exact. Asta este cea mai mare problemă cu care ne confruntăm noi. Această moștenire a unor clădiri care au fost construite înainte de 89, în lipsa unor standarde de eficiență energetică. Și la Observatorul Român al Sărăciei Energetice, tocmai asta încercăm permanent să explicăm. Faptul că cea mai bună metodă de a rezolva situația celor aflați în sărăcie energetică nu este de a pompa ajutoare sociale, pentru că e un drenaj al resurselor de la buget. Într-adevăr, trebuie date și ajutoare financiare directe. Dar cea mai bună măsură este să intervii, să-i ajuți să rezolvi cauza problemei. Pentru că dacă tu nu le faci niște locuințe care pierd mai puțină energie, da? Deci sunt recomandate soluții să îi ajuți să-și facă o anvelopă, să-și renoveze termic, și din păcate acolo unde se fac acele anvelopări știm cum se fac, pentru că nu respectă standardele. Și aveam și datele din mediul rural, 84% dintre locuințe sunt mai vechi de 20 de ani, iar peste jumătate mai vechi de 50 da, de ani, exact ce spuneam. Asta zic, că locuințele în mediul rural sunt foarte vechi. În general, trebuie găsite niște politici speciale care lipsesc în acest moment. În general, noi nu avem politici de ajutorare pentru locuințe din mediul rural. Vedem campanii de reabilitare în mediul urban la blocuri, dar nu avem campanii pentru locuințele din mediul rural. Și aici trebuie politici adaptate. Ar trebui, de exemplu, niște credite acești oameni din mediul rural care nu au locuințe
moderne, au venituri scăzute, dar ei trebuie ajutați să iasă din această situație. Și asta zic, lor, de exemplu, ar trebui niște credite, poate garantate de stat, cu dobânzi foarte mici spre zero, ei să poată accesa aceste credite pentru îmbunătățirea locuinței, să-și pună aparate mai eficiente energetic, pereții să-și anvelopeze mai bine, geamurile și așa mai departe. O singură întrebare mai am. S-a agravat această situație de când vorbim despre criza energetică, pentru că acest subiect, să spunem, e dezbătut din ce în ce mai des din cauza războiului din Ucraina. S-a agravat această situație atât în mediul rural cât și urban? Cu siguranță, în toată lumea se vorbește că și în Europa, și în România, cu atât mai mult, unde vedem o inflație record, evident că problema sărăciei energetice se acutizează. De asta e nevoie de măsuri specifice și în special pentru acești consumatori vulnerabili. Încă un lucru vreau să zic este că majoritatea caselor din mediul rural se încălzesc cu lemne. Nu au acces 80%. Nu au acces la surse alternative, cu gaz natural, cu electricitate, eu știu, orice alte forme. Și asta e tot o formă de sărăcie energetică, pentru că, uite, vedem, plafonăm prețurile la lemn, de fapt, dezvolți piața neagră, lemnele se scumpesc, în plus e vorba și de o problemă de sănătate, pentru că la care sunt expuse mai ales femeile, pentru că ele sunt cele care gătesc în locuință și stau în fumul acela de lemn. Noi zicem, poate că e idilic, gătești la lemn la țară. Nu, e o problemă care afectează sănătatea femeilor. Și de asta zic, dincolo de eficientizarea locuințelor, ajutoare directe, trebuie să le ofer oamenilor și surse alternative de încălzire. Sperăm cum să sunt, de exemplu, gazele naturale sau și altele. Voi, la Observatorul Român al Sărăciei Energetice, să încercați să împingeți până la urmă spre o astfel de soluție. Vom face și noi tot ce ține de noi. Îți mulțumim tare mult, Teodora, pentru prezența la News Hour CNN.